Top 5 semne că sunteți doar colegi de apartament. Nu mai aveți ritualuri mici. Nu vă mai sărutați de noapte bună, nu vă mai căutați unul pe altul prin casă, nu mai există noi. Vorbiți doar despre logistică, facturi, program, cumpărături, copii, dar nu și despre voi, despre ce simțiți sau ce vă lipsește. Telefonul a devenit al treilea partener din relație. Sunteți unul lângă altul, dar nu mai sunteți conectați. Ea pare mereu nervoasă, rece sau distantă. Dar adevărul e că de multe ori nu are nevoie să fie reparată, are nevoie să fie ascultată, apreciată și ajutată emoțional. Nu mai există intimitate, pentru că ați început să tratați conexiunea ca pe ceva ce vine de la sine, dar conexiunea se întreține, intenționat. Și aici se rupe totul, nu din lipsă de iubire, ci din lipsă de atenție unul față de celălalt. Pentru că iubirea nu moare într-o zi, moare în lucruri mici pe care încetați să le mai faceți. Dar exact de acolo poate începe și reconstrucția.